tot ce vezi nu este rost. Te-am văzut, dă-mi aripi să zbor. Nu știu ce aștepți, cred că e loc. Dacă te sun, dacă nu, dacă ori ești cu altuia. Zi cum să te mai fac geloasă. Când te-am ridicat de jos, când te-am ridicat de jos, te întorc să te mai la mână când tu vrei să faci. Știu, ești o târătură, ești o târătură, da, ești o târătură. Ești o târătură, Mă întreabă frate de tine și de gagică mea. De tine și de gagică mea. De tine și de gagică mea. Se miră ăștia cum fac bani acum dar peste cap. Nu concurez cu nimeni, port în buzunar trăgar. Pe străzi independent, pe când înăuntru-s boschetar. Vorma de soartă, nu știam că-ți blestemat. Rece ca gheață, sunt am inima de cață. Bere la complet, nu am cum să faci față. Oarele-s bun pe bune, când sunt bune au fost cu tine. Ruinele mă vorbe, dar eu tot le simt. Spune dita mai caterul, susorii nu îl învin. Sau pitonul 07, așa cum pizdele mă știu. Nu tot eu gheață în pahar, eu dau direct pe gât. Ia zi, ia zi. Noroc o fac din nou, spune că tu gândești puțin. E să mă supun cu cofrul e plin. Nata ne mișcăm ca un bumerang. E pe piton, bang. Două timp pe bagă masă, bang. Alo sună să schine, adunăm în gang.